Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Totul părea să fie la apogeu în acea noapte. Luminile scenei, aplauzele, murmurele entuziasmate ale publicului care umpleau fiecare colț al sălii. Halil Ibrahim era acolo, cu prezența sa impunătoare și vocea sa profundă mângâind notele unei balade care vorbea despre dragoste și pierdere. Nimeni nu și-a imaginat că concertul, menit să fie o sărbătoare, se va transforma într-o noapte care va pune la încercare inimile tuturor celor prezenți. Și în mijlocul acelei splendori scenice, s-a întâmplat neașteptatul. Halil Ibrahim, cu o notă încă tremurând în aer, și-a dus mâna la piept și a căzut în genunchi. Timpul s-a oprit în loc. Un țipăt a străpuns aerul. Nu era un țipăt oarecare. Era strigătul lui Slatirkoglu, care stătea în culise, atentă și mândră, până când l-a văzut prăbușindu-se. Vocea ei, răgușită, a străpuns vacarmul ca un cuțit ascuțit care spargea tăcerea. Nimeni nu știa cum să reacționeze. Echipa a alergat, muzicienii și-au lăsat instrumentele să cadă, publicul și-a ținut respirația. Dar Slatirkoglu a fost cea care a sosit prima. Fața ei, palidă și plină de teroare, s-a aplecat peste Halil Ibrahim în timp ce îl lua în brațe. Halil Ibrahim a țipat iar și iar, ca și cum fiecare apel l-ar putea aduce înapoi. Minutele care au urmat au părut o eternitate. Slatirkoglu nu i-a dat drumul la mână. Prima a vorbit neîncetat, ca și cum vocea ei l-ar putea menține conectat la lume. Prima a spus să deschidă ochii, să o privească, să nu-i facă asta. Vulnerabilitatea pe care a arătat-o în acele secunde era atât de crudă, atât de reală, încât nimeni nu și-a putut stăpâni lacrimile. Pentru că, dincolo de scenă, dincolo de camere, ceea ce se întâmpla era profund uman. Era iubire, era frică, era tremurul care cuprinde o persoană atunci când se teme să piardă ceea ce este mai prețios. În cele din urmă, o targă a străpuns mulțimea și l-au ridicat cu grijă pe platformă. Slatirkoglu nu s-a mișcat de lângă el. Ea a mers lângă el, ținându-l de braț, vorbindu-i la ureche, în timp ce mulțimea a început să murmure, să plângă și să se roage. Clienții concertului nu au înțeles ce se întâmplă, dar știau că este grav. Unii au filmat, alții pur și simplu l-au îmbrățișat. Și în centrul tuturor, ea, frântă, dar neclintită, ca și cum dragostea ei l-ar fi putut susține chiar și în acea transă. Rețelele de socializare au explodat în câteva minute. Dar în acel spital, lumea digitală s-a stins. Singurul lucru care conta era bătăile inimii lui Halil Ibrahim, șoapta lui Slatirkoglu și așteptarea chinuită a diagnosticului. Nu s-a despărțit de el nicio clipă. Stând lângă el, cu capul sprijinit pe cearșaful alb, a repetat cuvinte de încurajare ca niște mantre. Nimeni nu a îndrăznit să-l întrerupă. Nimeni nu a îndrăznit să o scoată din acea cameră unde dragostea adevărată, era în joc. Câteva ore mai târziu, Halil Ibrahim și-a deschis încet ochii. Primul lucru pe care l-a văzut a fost Slatirkoglu, cu lacrimi și roindu-i în tăcere pe obraj și un zâmbet fragil care îi străpungea tristețea. La început nu a spus nimic. Doar i-a strâns mâna. Atunci i-a știut că el se întorsese. Că îl avea din nou. Și acel mic semn a fost suficient pentru a-i face lumea să se învârtă din nou. Echipa medicală i-a explicat că a fost un colaps din cauza oboselii extreme și a stresului acumulat. Dar ceea ce nimeni nu a putut explica a fost cum se susține un suflet atunci când corpul cedează. Poate că dragostea Slatirkoglu, vocea ei, strigătele ei, mângâierile ei l-au ținut ancorat. Pentru că uneori, inima nu răspunde la medicamente, ci la invizibil. La ceea ce doar cei care iubesc pot provoca. În zilele următoare, Halil Ibrahim a rămas sub observație. Slatirkoglu a devenit umbra lui.
i-a făcut ceaiul, i-a aranjat pernele, l-a acoperit când dormea. Și în acele tăceri comune el i-a ținut mâna mai strâns ca niciodată. Ca și cum ar fi înțeles în sfârșit că nu mai vrea să ignore ceea ce exista între ei. Ca și cum acea cădere ar fi fost de fapt începutul unei noi etape. Pentru cei care i-au cunoscut, nu a fost o surpriză. Legătura dintre ei a fost întotdeauna evidentă, dar au deghizat-o în complicitate profesională. Până în noaptea aceea. Până la acel țipăt care i-a sfâșiat sufletul lui Slatircoglu și a dezvăluit un sentiment care nu mai putea fi ascuns. În căderea lui Halil Ibrahim s-a dezvăluit adevărul despre amândoi, că aveau nevoie unul de celălalt, că se căutau, că dragostea nu se acționează, ci se trăiește. De atunci, tăcerea dintre ei a devenit mai elocventă. Nu a mai fost nevoie să spună prea multe. Cu o privire, cu un gest, au spus totul. Pentru că după ce ajung în abis, ceea ce rămâne este certitudinea esențialului. Și în viața amândurora, nu a mai existat loc de îndoială. Doar pentru recunoștința de a se avea încă unul pe celălalt. Fanii, aflând treptat ce se întâmplase, au început să trimită mii de mesaje de susținere. Unii chiar au mărturisit că au plâns la auzul veștii. Pentru că dincolo de lumea divertismentului, ceea ce i-a mișcat pe toți a fost umanitatea, fragilitatea expusă, dragostea care s-a manifestat nefiltrată. Nu în fiecare zi se scrie o poveste de dragoste în mijlocul unei situații de urgență. Halil Ibrahim, cu vocea încă slabă, și-a exprimat public recunoștința, dar ochii lui vorbeau mai tare decât cuvintele. Și când s-a uitat la Slatircoglu în acel scurt interviu, a făcut-o cu un amestec de devotament și admirație care i-a mișcat pe toți. Ea, la rândul ei, i-a luat pur și simplu mâna în fața camerelor de filmat. Și în acel gest, întreaga poveste a fost spusă. Pentru că uneori, nu este nevoie să-ți declari dragostea cu voce tare. Uneori, un strigăt disperat, o lacrimă tăcută, o mână care nu ne lasă, sunt suficiente. Uneori, dragostea se dezvăluie în momentele în care credem că am pierdut totul. Și în acea noapte, pe scenă, dragostea lui Slatircoglu a rezonat mai tare decât orice cântec. Pascali.